Elena, bună ziua! Bună ziua! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele ascunse și uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi Elena va intra în stare de hipnoză profundă fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Cum este acest spațiu acum? Este mai ușor, dar e ceva puternic. Simți ca o energie foarte puternică. E și grea și ușoară în același timp. Este legat probabil de investigația de astăzi. Da. Bine. La 3, Elena, te conectezi cu toată informația legată de Giulgiul din Torino. 1, 2, 3. Oh! Ce se întâmplă? Are pe el un metal ca o cenușă toxică. E toxică, foarte toxică. Că m-am trezit în fața lui și sunt aproape cum e aici și simt, e ca o ciupercă. Pe el ciupercă toxică. Ce persoană sau ce energie a țesut prima dată firul, să-i spunem, așa numitului sacru Giulgiu? 1, 2, 3. În primul rând, cea care este arătată nu este cea originală. Cea care este îmbrăcată, că nu am fost lângă asta. E îmbrăcată corpul cu care a fost entitatea, care a fost în partea asta, în corpul ăsta de Isus. Și vorbesc de linia reptiliană. Și corpul ăla e jos. Și are pe el haina. E țesătura asta. Și are o ciupercă toxică care s-a dezvoltat pe ea ca să-l țină să nu putrezească, Este îl mențină țesătul. un strat protector, da? Da, dar pentru respirația umană e toxică. Și este păzit, îl țin ca rezervă aici. În momentul când văd că încep să decadă pentru a reîmprospăta credința, vor să-l scoată la suprafață, să-l scoată de aici de jos. Ce este la Torino? Este o țesătură din anul 1100, așa vine. Este doar o copie sau este Mm. ceva? Nu, e găsit unde s-au găsit papirusurile astea Mhm. a gnosticilor.
scrise de civilizația asta cu care este legată de de gnosticism. Care a fost intenția primordială, scopul de bază a acestui artefact? Să lege omenirea să creadă să formeze un punct în trecut. În momentul când te uiți la un artefact, te uiți în trecutul respectiv ca să formeze o linie energetică, să construiască în prezent ceea ce vor ei. Și Să, în trecutul, și de acolo să dea energie în trecutul de acolo să plece pe altă linie. de ca scopul de a face punțile de acces la energetic Da, să către o construiască linie. linii. Da, să construiască linii din puncte anume, de a se duce energia în punctele trecutului. Artefacte, chiar dacă ele sunt din punct de vedere energetic sau moarte, le încarcă atenția oamenilor și energia care dau acolo, ființelor umane. De a se construiesc povești veridice. Fiecare zeu vrea să-și aibă energie printr-o formă sau alta. Ce vibrație emană din fibră și cum modifică el spațiul din jur? Cel din Torino nu modifică nimic. Modifică psihologic povestea, nu giulgiul. Că se deschide portal în momentul când ai atâta energie. Stai că mi-a apărut o femeie în imagine cu un văl pe față care se rotește. E ca are voalul ăsta pe față. Urmează portalul. Este un portal către altă. Da, nu Cine este este al lui această Isus. femeie? Giulgio, ăsta care este din Torino, a fost al unei femei. Al unei femei. Da, o văd, ea are părul negru. O femeie cu un păr negru, creț, strânsă la spate și n-a fost al unui bărbat. Și energia ei e aici. Deci nu a fost al lui Isus În aici. Da. Și e legată, știi, secundar ce vor să construiască, e legată către linia Mariei Magdalena. Vor să dea energie, să construiască energie, așa o traduc, ca o energie feminină, să-și întărească partea asta feminină ca să vitalizeze entitățile și este energie creatoare. Deci asta din Torino poartă amprenta feminină și oricum, merge către reptila care produce ouă din interiorul terei, către Gea, unii spun Gea, unii îi spun reptilă. mhm.
Oricum o să te întreb, cum a reacționat materialul la acel moment suprem al suferinței și al trezirii? Mm. Asta e minciună. Minciună. Minciună din toată... Este o amprentă feminină care se duce acolo. De aia spune suferința. Suferința știi cum este? Um, Asta e un răspuns la cine răspund cel mai mult la, la suferința asta maternă și mm, dispariția copilului și astea femeile. Și este o energie, de asta este energie feminină și se încarcă acolo și e format portal. Îl văd deschis permanent către reptila asta din interiorul pământului. E sub corpul ăsta al lui Isus, cu genă reptiliană. Da. Ce secret al structurii atomice îi conferă proprietățile de negativ fotografic? Portalul care se formează. E portal format. Și în spate formează ca o hologramă. E pusă ca o aparatură de ei. Materialul e normal. Imaginea negativă e ca o hologramă doar, da? Da, în spate a pus știi, ca o hologramă în spate, cum e portalul, ei au din portal coboară ca o imagine holografică, așa. Și aia se vede, nu materialul e normal. Dar al cui imaginea? A Al celui ei? care a fost, nu a femeii, a celui care a fost atunci în corpul de Isus Hristos, cel care a fost al reptilienilor. Nu linie, că sunt mai mie văd că se împrăștie mai multe linii. Vorbesc de Giuliu din Torino, fiindcă aici îl dețin Este altul reptilienii. Giulgi cu totul. Da, da, cu tot. Deci este o altă linie a reptilienilor. Și unde în stratul de imagine se află amprenta conștiinței celui înfășurat În hologram. în hologramă. Nu, un hologram, nu un material. Oricum o să dau întrebarea. Și reptila ea oricum a fost o parte din ea pe acolo. Da, Este imaginea un produs al radiației sau radiația este un produs al imaginii? păi radiația, fiindcă este hologram, radiază că când coboară imaginea, e un spațiu, știi cum să le explic, curentat sau încărcat electrostatic, electrostatic, da. Și el radiază. Și mai vine o a doua imagine și informație la corpul ăsta cu ciuperca asta pe el, care îl întreține. Și asta radiază. Este, mm, este în baza asta.
Da, baza nu e aici, în Europa, baza e sub Acia, sub Ierusalim. Da, Această femeie, da. ea a fost special sacrificată ca să o lege de acest Giurgiu? Sau acest Mm. Giurgiu pur și simplu a fost folosit ca... A fost folosit că este material foarte vechi și e documentat Mhm. radionic sau cum îi zice. Deci este atestat și de asta. Ca să nu aibă, uh, cum îi zice, contestații sau să poți să documenteze sau științific cu ceva. Mhm, mhm. Au luat o A fost, amprentă, au prin razele astea, cu niște raze puternice albe, razele X, parcă așa sunt razele X. Au documentat-o și de asta. este suflet, ea, Trebuie să o caut. Da, ea a fost legată de, am zis, de asta, de Maria Magdalena în viață. Nu a fost haina Mariei Magdalena, dar fiind suflet, Maria Magdalena n-a fost suflet. O văd ca o legătură cu, deci energia, văd haina, femeia, energia asta de la ea, din piept și de pe corp, să transferă către Maria Magdalena. Aici o văd transferată, energia respectivă. Și dacă mă uit acum și spun cine este, și a rămas e sufletul închis, direct la regina, prințesa din Anglia, cum o cheamă, care are 3 copii. Acolo m-a dus direct legătura. la Soția Diana. lui, nu, la nora ei, care trăiește acum, Mhm. care aceeași păr, același imagine un pic identice. Numai că ea este mai albă. Dar partea sufletească nu este. Acolo este doar un aspect de 30. La sută. Și partea asta la altă este lângă ea, pe o ține. Da. Îi, îi pot transfera careva informație, dorește. Nu știu care parte că e împrăștiată rău. Are multe aspecte împrăștiate peste tot. Și prin ciul și pe nava asta și în corp și în trecutul de acolo care îi dă energie la Maria Magdalena, la reptilă. Reptila asta care ține sunt legături așa multiple și către reptila asta din interior care produce permanent o și reptile, soldați și entități. Deci, mm, nu știu, nu văd un aspect care
să-l dăm împrăștiat. Deci un Giulgiu, aspect, un da, aspect doar. Giulgiu se duce la reptilă și la corpul lui Isus. În partea din Israel se duce către Maria Magdalena și se duce tot la reptila de jos, care produce energie. Deci informația se duce acolo. Și cea care este acum în corpul prințesei, soția lui Williams, parcă, Mhm. uh, se duce către partea asta de suflet care este lângă Iahve. Alege tu. Am spus toate unde se poate duce. Mai sunt și aspecte mici, dar alege tu. Alege cel mai pur aspect al ei. Cel mai pur aspect al ei, wow, Da. nici nu e aici. E îl văd într-o ființă cu aripi. Chemăm acest aspect la 3. 1, Din 2, opt 3. este o ființă albă cu aripi și au părul la negru. Dorește să transmitem informația despre toate cele aspecte ale ei și pentru ce sunt folosite și de cine sunt folosite. Da, vede toate aspectele, da, vede și din trecut și din viitor, că sunt construite toate și pe linii trecute și pe linii viitoare. La 3 îi voi oferi algoritmul din ultima noastră inducție supremă. Da, 1, 2, 3. Mă poate atinge la mână și lua cunoștință cu l-a expulzat către ea, a expulzat ca o minge de foc să-i se ducă în piept și e ca și cum l-a lovit. Deci e androgin. L-a lovit ca o... De-aia spun că e androgin aici. L-a lovit ca o minge de foc, ca o putere foarte mare. poate pleca Informație în multă. sursă pentru a se reîntregi cu toate aspectele și pentru a le purifica. Pleacă cu informația în timp și le adună. Sunt rupturi foarte mari între partea pură și ce este acum. Deci sunt separări mai degrabă. Atât de puternice sunt separările. Da, a prins partea asta pură, a prins conștientizarea, a primit mingea asta, așa zis, de foc, e lumină și e ca un foc viu care i s-a implementat în plexul solar și s-a cuprins tot plexul solar și e în sursă. Aspectele le conștientizează în timp Bine, și le trage. să revenim la Giugiu Au din intrat Torino reptilele în alertă. în alertă. Da. Ce Da. prima privire omenească a perceput adevărata profunzime a imaginii de pe Giugiu și în general dacă a fost percepută. Nu e pe Giulgiu, e în hologramă în spate. Cei clarvăzătorii care sunt în, în
capacitățile lor care sunt în karmă și astea văd holograma, ei nu disting holograma de material. Deci o văd cu totul. Eu o văd separat. Adică sunt în același structuri, dar sunt două diferite. Holograma și giulgiu, care este un material textil de cânepă foarte Cânepă. vechi. Foarte vechi. O textură de pe timpul respectiv. Există vreo legătură energetică între giulgi și cavalerii tamplieri? Da, uh, ei au găsit-o. Ei au găsit-o și și-au, da, o văd pe un tip cu plete blonde, un templier cu crucile astea, dar le-a și fost și pusă energetic și lăsată special să fie găsită de ei și adusă de către ei. Corpul, văd că s-a dezintegrat, nu mai este al femeii. Dar au adus, găsind-o în peșteră, au adus textil ăsta, materialele. Că e ca o insuflare, le văd, sunt și ele entități. Sunt, se insuflă să se aducă și să se imprime în mentalul colectiv că este Giulgiul lui Isus. Cum răspunde energia giulgiului la conștiința colectivă a celor credincioși? Se generează informație dintr-o parte și din alta, din hologramă, din Giulgiu. Se construiesc povești, se aderă la el, își dau atenția în afară, încarcă Giulgiul, se merg prin punctare, încarcă linii temporale, se construiește viitorul energetic, religios. Entitățile, cum s-ar zice, au energie. E un construct și o poveste bine făcută. Ca să aibă reptilele, aici le reptilele, să aibă energie pe toate Există planurile. Da, acolo vreo amprentă a momentului de trecere dintre viață și nemurire? nu, nu, că viața însă și este nemurire. Sunt hologramele și e portalul, aia se percepe, ce nu fac distincția. Portalul, fiind portal acolo puternic prin energia colectivă, nu percep că e portal. O văd ca o trecere dintre viața de aici și viața veșnică de acolo. Dar eu nu înțeleg că veșnicia este. Da, Există vreo amprentă sanguină în acest giulgi? nu, nu mai există. S-a distrus. Ce simțuri, dincolo de vedere, sunt activate de contactul telepatic cu acest giulgi? Inducere. Inducere. Inducere de poveste. Se activează prin. Deci, din portalul ăsta și din hologramă trimit direct în al treilea ochi imaginea. Cei care sunt
conecta. Îi cunosc foarte bine pe cei care se duc cu intenții, cu credere, își deschid uh, corpurile energetice și le inserează Sunt, imaginile. sunt accesate Ca- mentalurile, da? Pentru Da, a da, și le inserează imaginile care le vor ei, nu adevărate. este Giulgiul o înregistrare a unui eveniment sau Este un eveniment în sine prin ceea ce fac ei, Mhm, mhm. fiindcă fac un spectacol, o poveste, un spectacol, o aderare, o conștiință colectivă prin asta, să continue, să continue religia și aderarea la ei, la linia reptilienilor. Ce cunoaștere interzisă despre structura realității păzește acest Giulgiu? Hm, nicio realitate. Creere de poveste, nu realitate. Creează poveste. Realitatea lor poate, care au structuri peste tot și vor energie peste tot, în tot, să stăpânească tot. De ea creează povești atât de bine structurate. Vor să aibă monopolul. Nu se vrea să stăpânească totul Iahve. Nu pot. Aici mai sunt în joc și draconienii, mai sunt și mantidele, cele mai mari facțiuni. Mai sunt și Zeta, Mari Alpi, mai sunt. Da, Ce se mai ascunde în câmpul energetic dintre fibre și spatele ei? holograma cea se Holograma. ascunde. Holograma se ascunde, nu are câmp energetic, e un material deja mort ăsta. Holograma o face, așa cum este povestea. Ne cheamă în careva mod Giulgiu să evoluăm ca specie Nu, conștientă. nu, să fim atrași într-o formă de credință a lor către ei, către o formă de religie și de credință, către ceva din afară, nu către interiorul tău în primul rând. De aia sunt foarte bine structurate și poveștile și religia în sine. Și artefactele și clădiri și poveștile și structurile unde le au sunt formate toate. Ce cheie ascunsă în geometria feței din această Este holograma, hologramă? holograma, holograma, holograma a lui. De fapt, în spate este o dita mai reptiloidă, este holograma lui ăsta care este aici, corpul care a fost. Văd că a avut și era și un picior, care este sub Terra, în Terra, în Israel. Dar e o hologramă frumoasă făcută, nu hologramă originală, amprenta. Dacă o descifrezi, în spate este reptilă. Ce parte a
Întregul adevăr lipsește de pe această pânză, pierdută pentru totdeauna. Mai spune odată că e o minciună, mie minciună, deci mi-a venit în minte Da, minciună. da, da. Mai spune odată să... Ce parte a întregului adevăr lipsește de pe pânză, care e pierdută pentru totdeauna. Pe ce parte? Că Giurgiu a fost al unei femei, că a fost um, uh, găsită de templieri, că a fost adusă de ei, că au construit poveste. Și partea altă care deține de entități. Dar partea pierdută e că, că a fost al unei femei. Păi, deja nu mai este pierdută. Noi am readus-o. Nu, eu cred pierdută că știu că nu știu. Nu, știu că sunt ființe care cunosc adevărul. Dar ființele astea nu mai creează războaie. Iau informația și nu pot, deci, din câmpurile morfilice originale și nu pot fi oprite și ele nu creează, nu se mai războiesc cu ele, dar li se golește, li se, știi cum, în momentul când descoperi o informație și o decodifici, uh, nu mai are putere, atât de mare putere ca să disipă informația și știi cum ți-a zburat, ca și cum ți-a zburat un porumbel din mână și nu-l mai ai. Bine, Imaginea asta mi-a venit în imagine. Da. deconectează de la aceasta, la acest Giulgiu din Torino, la 3, 1, 2, 3. A existat un Giulgi care a înfășurat pe Isus după ce a fost eliberat de pe cruce Îmbrăcămintea lui. în îmbrăcămintea lui. Că însă și giulgiurile astea însă sunt îmbrăcămintea lor. Eu văd o singură îmbrăcăminte, că se schimbă, că nu se schimbă, nu sunt giulgiuri. Era materialul ăsta de câne care se bagă pe cap Mhm, mhm. și și Se cânepă. înf- Se înfășoară, e și cânepă. Dar aici văd cânepa. Se înfășoară. Adică se leagă cu o sfoară. Și văd sfoară din piele sau sfoară din coș mai degrabă din piele de capră. Văd că sunt și din coaje de copaci. Bine, Da. Elena, formez la 3 o sferă energetică din vibrația sursei primordiale. 1, 2, 3. Informez această sferă cu toate rezultate din această investigație, această sesiune. 1, 2, 3. Și o transmit această sferă către toți cei, nu doar cei care vizitează acel loc din Torino, dar toți cei care își doresc să cunoască mai multe despre acele misterii, acele povești care sunt alcătuite pentru a menține puntea de legătură pe unde se scurge energia sufletelor către entități. 1, 2, 3. Da. S-a dus, s-a împrăștiat peste tot pe terra. Elena, am ajuns la finele sesiunii. Acum la 3 ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați
Ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. 1, 2, 3. Cum deschid un flux energetic din sursa primordială care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne energizează la maximum. 1, 2, 3. Acum pregătește să revii treptat, în stare de veche proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Elena, bine ai revenit! Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elene, ale cărei talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigat de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misterii pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!